Festivalul internațional de rock din cetatea de Scaun a Sucevei a ajuns la cea de-a șasea ediție. Bucovina Rock Castle începe joi, 18 august, și ține 3 nopți, cam povești. În total, 13 trupe cu noroc vor urca anul acesta pe scena Bucovina Rock Castle. Încă din prima seară, oferta este una de neratat. Pe scenă urcă, alături de câteva formații românești, trupa de black metal Dark Funeral din Suedia. Anul acesta nu va lipsi genul indie rock, așa încât pe 19 îi vedem pe The Mono Jack, dar și pe cei de la I'm the Trip, cu un surf rock psihedelic românesc. Cei de la Emil vin cu un pop-punk alternativ pe care rockerii din România îl știu de multă vreme. Ei vor urca pe scena festivalului pe 20 august, în aceeași seară cu Blazaj, cei care aduc funk-ul. De la Timișoara, pe 18 august vin Negură Bunge, una din puținele trupe românești de metal care s-a impus pe scena internațională, precum și Implant pentru Refuz, aflați în cel de-al 21-lea an de activitate, cu piese noi și aceeași atitudine critică. O trupă foarte interesantă, cu mult nerv și energie, se anunță Front din Cluj, care va concerta pe 19. În ultima seară de festival, pe 20 august, tocmai din Belgia, vine Anverb Gypsy Ska Orchestra. Se anunță un super spectacol cu o combinație între ska și muzică balcanică. Seara și festivalul se încheie cu Vița de Vie. Pentru rockerii ce vin din alte localități, Bucovina Rock Castle oferă campare gratuită în imediata vecinătate a cetății de Scaun. Biletele se pot achiziționa la intrare, 10 lei pentru elevi și studenți și 20 de lei pentru adulți. Costă biletul pentru o seară sau 20, respectiv 40 de lei abonamentul pentru toate cele 3 seri de festival. Anything that is new, but while you're stuck in the 80s, I'm here with my crew. You don't like gypsy reggae? I will shed no tears. Go listen to Britney Spears. I can move like a rat, jump like a cat, swing like a bat. You can even call me a twat, jump in a lake, even call me fruitcake. But the only thing you gotta do when I'm here with my crew.